Salutare tuturor, bun venit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Brawl Stars cu hack. După cum că ieri v-am chestia că I fight for my ancestors. Let's go get him. Time to get constructive. Uai, maxim. Îmi cer scuze. Pe ăsta. A vă place? Pe bunul vi-l arăt pe aia. Uite pe asta. Ce mai era? Da. Nu mai era pe nimeni. Și l-avem și pe Sport. Și pe Robo Sport. Nu vă așteptați, nu? Avem pe Paul Brawler. Da, pe Bu. Este cel mai fain skin. There is no death. Only angels. You fight. Îl vedeți? Mecha Bu. Right, Mecha Bu. Strong. Gold Mecha Bu și Fly like an eagle. Bu. E bestial. Băieții mei. Ăuăleu, e bestială, mă, frate. Deci e bestială. Ăștia de-abia l-au băgat pe Daryl, pe Daryl, ăsta. Mascota de Daryl. Iar noi îl avem pe ăsta. Adică la modul ăla. Pe ăsta te poți juca pe online, dacă nu ne vom juca acum, aș vrea să jucăm doar cu boți. Pentru că am o mică problemică. O să jucăm prima cu Bu. După aceea o să putem juca și pe online, adică cu oameni adevărați. Ok, hai să-i dăm. Skin-ul ăsta e bestial. Și până efecte custom. Sunt zeu. Să mă zeiască Domnul Dumnezeu. Dumnezeu. Măi, Roza, tu nu vezi cu cine te pui cu Horsbo. Bu. Ce faci, bă? Dă-le mână. Ăla hituri. Și avem și ultimată custom. Bă, ce faci, frate? Ce faci, bă? Da, popoi, mă numesc să mă liți. Știți să vezi ce ultimată faină are. 3, 2, 1 și... Fly like an eagle. E cât de tare. Skin-ul ăsta e fain. Ziceți voi că nu îl blocăm aici. Pe ăsta de post și... Și acum o să facem ceva. Nu mai 12. Și mai are și... Oh! A fost mai sigur decât am făcut. Ok. Acum vreau să jucăm cu Sport. Ok. Poți să mai dau la pe el ceva? Nu.
Told you. Nature. E bakalım. Contact with enemies with explosive. Aha. Ăsta m-am jucat cu el și e fain. Îl păsesc pe ăsta. Ăla tot nu te place. Intrăm. Deci, uitați, el dă cam așa. Bun. Dacă se lovește de ceva, o să vină înapoi. Și dacă dau fix pe ceva care e așa, o să explodeze. De la Star Power. Dar dacă nu faci, e posibil să nu explodeze instant. Și aici e fain el că poți să dai de pe tare mare. Adică uitați unde sunt eu. Bun. Și mai se face și bulă și de departe. Gadgetul e cam stupid pentru că fac. Salut. Mai. Nu fi așa, mănăcă. Ultima dată vă arăt. Acum, să să vedem de cineva ca să ne măcar să o consumăm folositor. Ultima dată, după cum vedeți, pune niște chestii și a noi cu aceste chestii să ne putem face pe ăla să nu poată veni după noi. Dar el cam nesimțit și o va face. Iar că ne dă tăi în viața că suntem pe lângă un buș pentru că îl mâncăm. Nu mor. Pum. Și acum vreau să-l blochez în son. Oh, shit. Bun. Fuck. Asta a fost mai simplu decât mă așteptam. De fapt, de ce să mă așteptam ceva de el? Dacă mă joc buți. Ok. N-am verificat dacă sunt Star Power noi. Dar, na. Vreau să hai să juc. Normal, o să jucăm normal și cu Jackie. O să mergem în shop, luăm niște bănuți. Forum.d0.xyz Forum.d0.xyz. Hai să blocăm. Vă să normal. Forum.d0. Nu. Ieșim. Forum.d0.xyz. Eu dau scurt la altcineva. Ok, forum.d0.xyz. Forum.d0.xyz. Invalid creator, please. Da, deci ăsta e. Ok. Să aminte. Ciudat. Ok. Am vrut să încerc să văd dacă chiar ne poate, da. Da, să pare că... Hai să jucăm cu cineva. Asta i-am zis că jucăm cu Jackie. Jucăm și cu toate skin-urile noi. Și cu niște gadget-uri și cu chestii. Îmi plac mie. Deci, în plus, episodul ăsta nu va fi doar Brawl Stars. Cum zice Nea.
știți voi. Uite, iubițicul meu! Mă, iubiți! Mă, iubiți! Mă, iubiți! Na. Stai nesimțit? Ești nesimțit? Avem și ulti. Bun. Bă. Nu ți-a terminat toată. Nu ți-a dus pofta. Asta e ceva la cap. O să nu înțelege că nu mă poate umori. Ok. Mi-e atât de milă de el și nu vrei să fiu suport. Ia așa. Bine, coach. Iubițicul meu. Sunt atâta de cringe. Nu știu capul meu. Aha. Fac așa de rapara. Ok, gata. Sămăluție a câștigat! Yeee! Nu-i de parcă nu mă așteptam. Unde este Dynamite? Dynamite și bum! Și bum! Yeah, boy! Yeah, boy! Bum! Sărim peste dinamită. Îmi place ăsta de dinamită. Nu spun. Serious? Did you are serious, man? You are serious with me? How? How did you make it? How? I go! I want to go. I want to die. I want to die. No more. Fuck this shit. Boom. Nu a fost bun. O să foarte bun. Asta vină unul aici la mine. Mă. Da. Bun. A dat un shot. După ce că asta e că e OP și cu 10. Ok, păi cred că ne-am jucat. Cât ai episodul? Nu fac. 13 minute. Și așa episoade de boss nu va fi pe aici. O să lăsăm 30 minute. Ok. Eu am fost Alin. Ăsta a fost episodul. Iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa!